Hai salutare tuturor, eu sunt Andrei, el e Zandru, we are pro player at Fortnite, at GTA 5, at Minecraft, GTA. GTA. Mod, 20 viață, easy și calm. Bă, ce copil toxic ești. Eu, nu trebuia să-mi spui. Și te simți Bă, modul... omul e culoare. Bine. Man in Black. Am murit. M-am respamat. Așa, Am și ce vrei murit. de la viața mea? Ce vreau? Așa, și ce vrei de la viața mea dacă ai murit și te-ai respawnat? Multe. Ia aici, că e și mini și big. Și mili și big. Fiind. Pentru că eu sunt negru. O să-ți dau N-word pass-ul doar dacă taci dracu din gură. Ai înțeles? Nu o să mai zic nimic toată viața, o să rămân mut. Așa. Să rămân mut din cauza ta. S-a auzit, măi. Yo, ce ai zis? Eu, Ești țigan? E aici, pam, dacă vrei. Socherita, mamaita. Mor, pe mor. E bine. Socherita mamasita. Am găsit culoare roșie. Tu vreau culoare neagră. Toate așa de mult. Da, îmi place negru. Negru poate să fie multe chestii. Ar trebui să ne întoarcem acolo să ne dăm un launchpad. Eu ar trebui să găsesc o dată culoarea aia, ultima roșie. Gata, am găsit-o. Am eu un launchpad, bă. Bravo. Dar nu mi-l dau acum. Așa. Eu mă duc cu green în zonă. Nu știu de tine. Deci ai și grenăți de-alea, ai și grappler. Nu știu cine se joacă cu grenăzile. Eu. You say the Taci. man word. Și care e ăla? Care e man word-ul? Man. Man? Nu te aștepta să zic asta vreodată, nu? Nu. Ce-o? Pentru un om cu o minte atât de mică, nu. Tu ai o bătrânește de wow. Homan. Izită? Ce-a fost aia, mâncați ești talentul? Ce arma mea? Nu, ce-a fost asta? Dar cum meu era mai concentrat să-l omoare pe ăla decât în jur? Da, da. Să rămână. Tăcere. Ia. Nu mă joc așa ceva. Foarte bine. Pentru asta mi-a crescut respectul pentru tine. Bă, pe aici a fost un masacru din câte văd. Exact. Ia pe aici Masacru? meță și... Cum era mă ăla masacru de pe Elm Street? Hopa, player la mine. La noi că e în boschete E omul. boscheți și eu. Îl vezi? Trăiți arție să Bă, cum trage arma asta, bă, de Trăiți viață. arție să strească. Nu știu care sunt alea 2 kg de le-am făcut, dar... Ai, uite-i playeri acolo. Easy. Vrei să mă bag peste ei? Taci puțin. Că am și o țintă. De moare lumea de necaz, ca țiganii, alandata, la la la, 23, 23, 23. Aragas cu butelie, să se știe meșcherie. Omul e mai paletă pătras ca tine. Ăsta e mai paletă ca mine l-a tras. Care eu nu i-am nimerit niciun hit. Dar ce mai ți-a nimerit hit?
Nu. Hai că mai am și lanțe. Tu te împiși, da, mătii? Da. Ai nevoie de ajutor? Da. Știi ce avea omul meu? Avea pump legendar. Ce am pam legendar? Da, chestia e că copilul ăla nu mi-a nimerit niciun hit. Să frumos era să-ți dau un 200 de la. Mă făcea clip. E bozo. Rip Bozo. Fugi. Hai că avem 3 cu 3. Hai zic. Stai așa, tu l-ai lăsat până să scape? Am lăsat acolo. Hunt, nu am mai înțeles unde dreapta s-a dus. Lasă-l. Stăm aici. Eu acolo? Nu, stăm aici noi. Ah, am înțeles. Uite unul aici. Chiar e unul aici. Unde e aici? Că nu-l văd. E într-un buș. Nu mai e. Dacă. Opa. Vreau să fiu toxic, să-i dau doar cu grenazile, da. Totuși nu. Îi cred rău, e alb. Doamne, ce copii. Nu mai e. Hopa! Trăi iar Doamne. talentul. A avut. Doamne, cât vai, copilul a scăpat. Aprob. Eu nu mai pot să dau edituri. Vreodată să dai edituri. Asta e altă chestie. Mă simt ca la arena. Și eu. Nici la arena nu jucam în halul ăsta. Plecăm? Nu ar trebui. Bag o rachetă și m-am dus. Bă, dar de ce Doar toți au știu? default? Nu mai doar tu graficile stricate. Oh, lol. După ce văd cu skin. Ce naiba armă are ăsta, mâncați ăștia talentul. Da. Nu. De la arunca pe el, nu pe mine. Nu știu. Trăiar lui. Ce copil prost. Vezi, bă, bă! Dă-i. Bravo. Și heal. Stai că mă duc eu pe partea aia. Și heal. Hai, eu vreau să fac, hai. Pereți și... Pereți, mă. Care pereze, în ce? A, nu mai... Lol. Am emoții. Ai heal-uri? Da, am doar miniuri. Na, bag de ăsta. Bă, Te-am aruncat bine. m-ai aruncat? Nu prea bine. Ține-mă. Bag aici, Ține-mă. mine în timp. Mor, bă, băga mea aici. Un pic, că tu mai ai metri. Nu.
Talentul? Ce se întâmplă? Bagă-mi. Ia tu alea. Da, n-am cum să le mai iau. Ai. Se noi 2v1. Ah, șmecher, hai, păi nu mai dau heal-uri. Văd că ăla joacă destul de bine, că era copilul care stava. 21? Hai, bă, GG. Ia mă, lași să-i dau eu clip. 6-6. Nu are cum. Dar ce fac? Fă că-ți dau. Ai pereți de ea? De metal? N-am. A, e, lasă să o moare, că n-am ce să fac. Bagă metal, bagă cu construiește cu metal. N-ai cum. Materialul metal, de metal. Taci încet. Zi-mi dacă vine. Da. Nu are să mă văd după în peretele ăla. Dă trăiți arție să trăiești. Ce skin are, mă, trăiarului? Un iepure. Ce? Rachetă singură, ești prost? Ce-a fost aia cu... Nu dă rachetă singură și acum ăla de dans. Coi? Mă, nu știu așa un de seara. Coi, ce-a fost aia? Nu știu. Ok. Da. Ok. Ce să mai zici? N-ai ce să mai zici, Fere. Ai de capul meu.